Următoarea oprire, Măta. Ceaca, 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 ceaca. Oh, nu! Turbulențe! Intrăm în Măta! Todo el mundo está en su viajillo en la disco afincao y la madre que no diga que yo aquí le he montado. Raca, taca, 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 raca. Sora mea! Ce vrei, idiotule? Îmi place de fată de la școală și vreau să mă dau la ea. Cum fac? Te duci la ea și te dai. Păi cum să mă dau, că asta nu știu. Când ajungi lângă ea, te dai la o parte să treacă. Hai mă, sora mea, tu-ți bagi joc de mine. Da. It's hard not to. It's hard not to. Go. Gina, ia zi ciocolată. Ciocolată. Bodyguard. Gabidat. Vagabond. Gababund. Sacrificiu. Caficiciu. Ești leu. Sileu, se mama. Așa suntem noi, două nebune. Ne certăm, ne împăcăm, dar tot cele mai bune sisuri rămânem. Te iubesc, nu uita asta. It's Corona time. Corona time. Siehst du einen Japsen neben dir, der ist am Busen? Lass dich nicht Easy come, easy go. That's just how you. Hai până la tine să înțelegi ce vreau să zic. Tu mă muști ușor de buză, te ajut să scap de bluză. O facem ca în vise, ca în filme interzise. Și din ochi mă rogi frumos să cobor ușor. Deci tu mi-ai dat mie niște palpitații că nu mi-a dat nimeni în viața mea. Dar tu știi că pe lumea asta există telefoane, SMS-uri. Nu se dispare, măi, fetița, așa, ca măgar un ceață. Dar nici dușmanul nu poate să-mi strice viața. Pentru că sângele lui Iisus Hristos are putere. Ia uzi! Semne de la maică-ta pe pereți. Dragoș, cine te-a învățat să vorbești așa urât? Tot maică-ta. De dimineață tot te sun și-am să fac până la Crăciun. Nu te ascunde, răspunde, mai ai 15 secunde. Te sun până... Ești vagabond. Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary, scary. Poftim, copilul meu. Îți pun niște suc de rodie, sper că-ți place. Poftim, savurează-ți sucul. Vorbește lumea, vorbește mult. Vorbele rămân doar vorbe, nu le aud. Vorbește lumea, mă judecă des. Câinii latră, busul merge, nu este stres. Păi da, uite o blondă. Bună! Bună? Bună? Nu mi-a dat bună!